Astăzi ai venit să-ți faci o radiografie, o investigație care utilizează raze X pentru a genera imagini ale interiorului corpului. După câteva minute petrecute în sală de așteptare, personalul medical te va chema și te va însoți până la vestiar. Acolo îți va pune câteva întrebări de bază pentru a-ți asigura siguranța. Îți va cere numele complet și data nașterii pentru a verifica dacă acestea corespund cu cererea medicală. Dacă ești femeie în vârstă fertilă, te va întreba dacă există vreo posibilitate de sarcină. Apoi, îți va cere să-ți scoți orice obiect metalic din zona care urmează să fie examinată. Dacă hainele pot interfera cu imaginea, va trebui să le scoți și pe acestea. Ți se va da un halat pentru a te simți confortabil. Tehnicianul sau tehniciana vă va chema din nou și vă va conduce în sală unde se efectuează radiografia. Vă va ajuta să vă așezați în poziția corespunzătoare. Este foarte important să stați cât mai nemișcat sau nemișcată posibil în timpul examinării. În unele cazuri, în funcție de partea corpului examinată, s-ar putea să vi se ceară să inspirați și să țineți aerul câteva secunde. Când vor termina, tehnicianul te va anunța că te poți întoarce în vestiar pentru a te schimba. El sau ea nu îți poate da un diagnostic. Medicul tău va fi cel care va examina imaginile și îți va explica rezultatele. Și gata, ai terminat!